Bună, numele meu este Cătălina și vreau să vă prezint astăzi noul Apple Magic Mouse. Este un nou produs Apple care fascinează atât prin design, cât și prin funcțiile noi pe care le are. Ce este interesant la acest mouse? Oriunde ai apăsat pe suprafața lui, el preia o comandă. De exemplu, dacă apeși dreapta sus, se deschide o fereastră contextuală din care îți poți alege funcțiile dorite. Când vrei să faci scroll, va trebui să dai o mișcare scurtă din deget. Ideea este că scrollul de pe ecran preia viteza cu care tu miști degetul pe suprafața mouse-ului. Pentru zoom in și zoom out se apasă tasta control de la calculator și se face mișcarea de zoom. Ceva mult mai interesant acum. De exemplu, dacă ești într-o pagină de internet și vrei să dai înapoi sau înainte, cu două degete poți face această mișcare. De la stânga la dreapta ca să mergi înainte și de la dreapta către stânga ca să mergi înapoi. Mult mai ușor decât să cauți pe ecran săgețelele. În cazul în care acest mouse v-a convins, îl puteți comanda chiar acum de pe măr.ro.